Helicoverpa armigera, omida fructificaților. Este un dăunător care atacă îndeoseb culturile de porumb. Culoarea larvelor diferă de la maro deschis la verde închis. Această Helicoverpa armigera prezintă o linie dublă care străbate în mijlocul corpului. Coloritul capului este deschis, crem, opus ca nuanță față de cel al ostriniei. Helicoverpa armigera parcurge 4 etape de dezvoltare. Ouă, larva, pupa și adultul. Un aspect foarte important de reținut este că aceste molii sunt nocturne. Așadar, dacă este necesar tratamentul cu insecticid, acesta trebuie efectuat noaptea. Anvergura aripilor are aproximativ 4 cm. Pupele au culoarea brun închis, iar etapa de larvare parcurge 5 stadii. Larva poate atinge 3,5 cm. Prolificitatea acestei Helicoverpa armigera este una foarte mare, foarte ridicată, de aproximativ 5 generații pe an. Un adult poate depune aproximativ 1000 de ouă pe generație. Acestea au culoare alb-gălbuie și de obicei sunt depuse pe partea inferioară a frunzelor. În cazul de față puteți observa cum Helicoverpa se hrănește cu inflorescența femelă a porumbului. Stigmatul pistilului este foarte lung și formează mătasea porumbului, mătase mâncată cu succes și rapiditate de această lepidopteră. Această lepidopteră are un apetit extraordinar. Această acțiune uneori afectează formarea fructului, fruct numit cariopsă. În cazul de față nu are nicio importanță, deoarece mătasea este trecută. Polenizarea a avut loc, dar această larvă mănâncă și boabele de porumb din vârful ștuletelui, după cum se poate observa. Daunele provocate de această omidă a fructificaților nu sunt foarte importante și rareori pot atinge 20% pierdere. Problema cea mai mare este că provoacă pierderi calitative, degradări ce pot face imposibilă valorificarea producției din cauza micotoxinelor. Acestea sunt, conform studiilor recente, acestea sunt toxice pentru alimentație. Cea mai bună măsură pentru combaterea acestui dăunător și singura pe care personalul o recomandă este efectuarea de arături adânci, deoarece acest dăunător iernează sub formă de pupă în stratul superficial al solului. Pentru combaterea chimică, dacă dorim, se pot efectua tratamente cu indoxacarb, cel mai recomandat. Asta dacă parcul de utilaje ne permite, bineînțeles. O altă soluție folosită cu succes, dar nu în Europa, este porumbul modificat genetic, ce conține o genă de Bacillus, fapt ce face ca planta de porumb să producă o proteină capabilă să distrugă insectele, toate insectele din genul lepidopterelor. În speranța că acest video informativ a fost pe placul dumneavoastră, vă doresc o zi frumoasă. La revedere!